Ei cei ce au în sfârșit este să-și facă oameni valoroși. Asta o tendință frumoasă. Ei nu îl ia așa pe oricine. Ei își capătă în sfârșit oamenii care trebuie să aibă o influență în viața aceasta și să te învârtă. Vezi câtă cheltuieli să facă în Occident pentru burse, pentru experiență, pentru formare elementelor. Și tinerii noștri sunt bucuroși, cum discutam și aseară, că pleacă, se duc la bursă în lumea întreagă. Da, știu ei ce formare și ce deformare și ce mare acolo pentru ca el să vină în țară după aceea și să facă, mă rog, jocul lor, străinilor. Dar prin metoda destul vechi, și brătenii, și cuziștii, și da. Toți, Maniu, cam toți și-au făcut școala acolo. Nu mai tu la Ionier care spune, păi se căută nume la Putregaiu și din Occident. Asta din 38. Dacă este vorba de stricăciunea de atunci, de pe acum, nu mai a rămas nimic din Occident. Cu durere trebuie să vorbim și despre ei, că sunt creștini și ei sunt catolici. Am spunea cum catolici au fost o forță, domnule, au fost o forță puternică. Că de aceeași marxismul ăsta s-a format în mijlocul catolicilor și nu le-a fost ușor. Ăștia, dacă erau ușor, apoi se dezvoltau acolo și nu căutau o Rusie. Dar aici au găsit în Rusia omul însăși tolerant și bleg, pardon de expresie, și l-au deformat, l-au făcut. Aici, în sfârșit, s-au găsit diferența între clase, lupta dintre unitate și... Dar acolo s-au luptat cu catolicismul. Și nu s-au gândit ei, așa, poporul ăsta tăiat împrejur, că nu acolo este deocamdată forța. Și-au luat răsăritul și l-au adus înspre Occident, care, în sfârșit, numai în felul acesta a putut intra să descompună și să facă din Europa Occidentală un amalgam și un Babilon care trăiește astăzi. Nu socotiți că după ce s-au prăbușit toți urmașii Sfântului Constantin cel Mare, după ce n-a mai existat niciun împărat uns al lui Dumnezeu, niciun voievod, după ce statul a căzut pe mâna unor nemernici care se schimbă din 4 în 4 ani, din 10 în 10 ani, n-ar fi firesc ca biserica, creștinii să se întoarcă la pătimirile cele dintâi, la dorința asta de a căuta moartea pentru Hristos? Adică părtășia cu stăpânitorii acestei lumi nu văd decât spre paguba creștinismului, spre paguba bisericii. Pe zi ce trece, suntem din ce în ce mai slăbiți. Păi am spus mai înainte că ceea ce în sfârșit metoda lor a fost întotdeauna aceea de a lua de sus în jos forța. Ca și vechiul păgânism, care a fost cea mai puternică perioadă de persecuție a lui Diocletian, nu? Atunci când a venit și a luat păstorul. Cam asta s-a urmărit, cam asta a fost și în perioada interbelică, nu? Asta a fost la români, în perioada interbelică.
În toată perioada. În toată vremea. Asta în toată lumea creștină, asta a fost metoda în Serbia, în Rusia, în Bulgaria, toate popoarele creștine, în fond. Că era așa experiență deja dusă de atâta timp. Le-au dat naștere acum și războaiele între împărat și biserică. A dat naștere la Revoluție, la războaiele de 30 de ani, războaiele civile, până zilele noastre, 1935, Spania, Ungaria, 56. Așa, toate vedeți astea că i-au știut de așa manieră ca să, cu litele acestea să se porte, încât să nu mai aibă niciodată în sfântul omul acesta să aibă liniște și pace, pentru că, într-adevăr, creștinismul atâta vreme că a fost și slobozirea lui Dumnezeu, a fost și libertatea lui Dumnezeu de a se extinde această forță a răului peste lumea asta creștină. Căci dacă nu ar fi fost în materialismul ăsta așa de puternic care s-au revărsat veacul 20, păi noi eram șterși din istorie. Și acum, prin păcatele noastre. Prin păcatele noastre, prin toate, vedeți, frățile voastre, că tot ceea ce are loc de pildă, trecem ușor peste potopul ăsta, că apele care au venit peste noi, în America, în România, în Thailanda și toată lumea, domnule, nu sunt decât consecințele păcatelor fără de religia noastră. Cu cât înțelegem noi abandonat, urmarea de la noi a potopului, după mine, este că am găzduit toată blăstămăția aceasta homosexuală. A stat în Bucureștiul nostru creștin, ortodox, cea mai mare urgie a lui Dumnezeu. Cea mai mare. I-am găzduit noi. Conferinții cele mai sălbatice și mai ateiste sunt gazda București. Ce facem însuși de acum ca să ajungeți viața politică? Trebuie să accepți întâi blăstămăția păgânismului. Ca să intre într-o poți guverna, trebuie să renunți la orice valoare creștină, pentru că prețul așa unui progres, așa zis progres, tehnici, civilizații, este renunțarea la ceva să tai ceva din trupul ăsta creștinilor. Trebuie să depui armele în fața acestui păgânism. Și noi trebuie să ne bucurăm la ora aceasta că ne-a hărăzit o vreme frumoasă, bună, ca să ne putem căli puțin, să avem o pregătire pentru viitor care poate să ne pună pielea la saramură.